Primarii PNL nu renunță. Scandalul împărțirii banilor de la Consiliul Județean către primării pentru echilibrarea bugetelor continuă. Edilii au depus 37 de petiții la Registratura Prefecturii, prin care au solicitat prefectului Mihai Ritivoiu să-și retragă contestațiile cu privire la cele două hotărâri ale Consiliului Județean Timiș. Alinica, președintele CJT, a precizat că ceea ce a făcut prefectul este un abuz. Spun astăzi, cu toată responsabilitatea, că ceea ce a făcut prefectul județului Timiș prin această contestare este un abuz și o blocare fără temei legal a activității întregii administrații publice locale din județul nostru. Gândiți-vă că sunt primării dintre cele 99 care compun județul nostru, care se bazează pe sumele alocate de la Consiliul Județean Timiș. Dănuț Groza, primarul orașului St. Nicolae Mare, a precizat că primarii comunelor sunt direct afectați de această situație. Orașele care au un buget mai mare nu sunt direct afectate de această situație. În schimb, colegii, primarii de la comune, în mod categoric sunt afectați, mai ales că sunt comune care bugetul alocat investițiilor din localitățile respective, din fonduri proprii, sunt mai mici aceste bugete decât bugetul care îl obțin de la Consiliul Județean. Și așa cum au spus colegii data trecută la întâlnirea cu domnul prefect, ați văzut, sunt diverse situații sau diverse probleme care ar fi putut să și le rezolve cu bănuții respectivi. Prezent la întâlnire a fost și primarul PMP de la Săcălaz, Nicu Viorel, care a precizat că zilele viitoare va face anunțul dacă va candida pentru PNL la alegerile din 2024.